Părinte, cruciulița pe care mi-ați dat-o o port mereu și mă ajută în greutăți. Iată, astfel de cruciulițe sunt crucile noastre, ca acestea pe care le purtăm la gât și ne ocrotesc în viață. Ce crezi? Avem noi vreo cruce mare? Numai crucea Hristosului nostru a fost foarte grea, pentru că Hristos, din dragoste pentru noi oamenii, nu a vrut să folosească pentru sine puterea sa dumnezeiască. Iar apoi, El ridică greutatea crucilor întregii lumi și ne ușurează de durerile încercărilor prin ajutorul Său dumnezeiesc și prin dulcea sa mângâiere. Bunul Dumnezeu rânduiește pentru fiecare om o cruce pe măsura puterii Lui, nu ca să se chinuiască, ci ca să urce de pe cruce la cer, căci, în esență, crucea este o scară către cer. Dacă am înțelege ce comoară adunăm din durerea încercărilor, nu ne-am mai plânge, ci l-am slăvi pe Dumnezeu, ridicând cruciulița pe care ne-a dăruit-o. Atunci ne-am bucurat și în această viață, iar în cealaltă am primit și pensie și indemnizație. Dumnezeu ne-a pregătit proprietăți acolo, în cer. Însă când îi cerem să ne scape de o încercare, El dă acele proprietăți altora și noi le pierdem. În schimb, dacă avem răbdare, ne va da și dobândă. Fericit este cel care suferă aici, căci cu cât se chinuiește mai mult în această viață, cu atât mai mult este ajutat pentru cealaltă, deoarece își plătește păcatele. Crucile încercărilor sunt superioare talanților, darurilor pe care ni le dă Dumnezeu. Fericit este cel care are nu o cruce, ci 5. O suferință sau o moarte martirică reprezintă plată curată. De aceea, la fiecare încercare să spunem: îți mulțumesc, Dumnezeul meu, pentru că acest lucru era necesar pentru mântuirea mea.